O aventură în sălbăticia Balcanilor. Când zic Muntenegru, visez la creste calcaroase spectaculoase și peisaje sculptate de ghețari. Astăzi vom descoperi o mică parte din Munții Dormitori, un impresionant masiv calcaros amplasat în nordul statului Muntenegru. Datorită frumuseții și unicității acestuia, face parte din patrimoniul UNESCO încă din anul 1977. Dacă v-am convins, atunci haideți să trecem la treabă! Bună dimineața! Suntem în a doua zi în Muntenegru și am plecat pe traseu. Pe primul traseu pe care îl vom face în Munții Dormitori, și anume obiectivele principale ale zilei de astăzi sunt Planinița și Valea Șcrâșca. Sunt niște locuri foarte, foarte frumoase, printre cele mai frumoase din acest parc național. Am ajuns și noi la primul loc unde luăm o pauză, și anume este o poieniță cu o căsuță părăsită, din ce văd eu, se cheamă Cretuli Poliana. Marcajul nu v-am zis că este bulină roșie. Bine, din ce am văzut, cam toate traseele de aici sunt marcate la fel cu aceeași bulină roșie. Traseul mi se pare destul de bine marcat, nu prea aveți cum să vă rătăciți, însă este indicat să aveți o aplicație cu trasee. Eu o folosesc pe cea de la mape.kz, atât pentru traseele din România cât și pentru traseele din afară. Îmi place că este în primul rând gratis și în comparație cu alte aplicații, hărțile offline, la aceasta sunt gratis, au cam toate traseele, adică nu am făcut niciodată un traseu care să nu fie pe această hartă, cam tot ce am avut nevoie am găsit pe această aplicație. Nu este reclamă sau ceva, dar mie îmi place foarte mult aplicația, îmi place că este totul gratis, îmi place că este foarte, foarte ușor de folosit și că găsim toate traseele și este foarte exactă. Nu am niciodată problemă cu ea și o folosesc de aproape 2 ani de zile. Până aici noi am făcut undeva la, cred că o oră jumătate, și am mers aproape doar prin pădure. De fapt, doar prin pădure de când am plecat noi, din apropierea lacului Negru. De aici începe să aveți și panorame, începe și spectacolul florilor. Această poieniță este plină de flori, este atât de colorată și plină de fluturași, de albinuțe, de păsărele, tot felul de sunete se aud din copacii ăștia. Bem și noi o cafea pentru că nu am apucat să ne bem cafeaua de dimineață. Am plecat pe la 6 și ceva de la cazare pentru că am zis să cât plecăm mai devreme, cu atât prindem temperatură mai ok pe urcare, pentru că n-aș fi vrut să urc pe 30 de grade. Mai cobor pe 30 de grade, să urci pe 30 de grade e cam greu. Greu la deal, dar ce frumos este traseul. Chiar dacă este dificil, nu foarte dificil, dar se urcă susținut. Cel puțin pe ultima parte de vreo oră am urcat foarte susținut. Mai avem un pic și ajungem în vale, în Valea Alișnița, pe unde o să continuăm traseul, dar partea aceasta până la vale este foarte solicitantă, așa. Dar traseul, cum am zis, e foarte, foarte frumos, spectaculos.
am ajuns în Valea Alișnița și prima surpriză noastră a fost acești cai sălbatici pe lângă care am trecut noi acum și am văzut și o capră neagră, însă a fost prea rapidă, a fugit. Nu am putut să o surprind pe cameră. Această Vale Alișnița este împărțită în două, partea inferioară, unde suntem noi acum, și partea superioară, pe unde urmează să mergem până aproape de Planinița. Traseul, după cum vedeți, devine din ce în ce mai frumos, din ce în ce mai spectaculos. Aproape ajungem și noi la 2000 de metri altitudine. Avem noroc că am prins și traseul destul de liber, chiar foarte liber. Am întâlnit până acum doar două femei care s-au întors la un moment dat, nu știm de ce, dar nu au mai continuat traseul. În rest, suntem doar noi. Traseul este plin de flori, de toate culorile. Este un adevărat spectacol al culorilor, al mirosurilor, al sunetelor. Foarte frumos acest traseu. Iuhu! Și am ajuns pe vârful Planinița, înalt de 2330 de metri. Aici pe vârf nu este un indicator ceva, este o cutie. Dar nu este chiar un vârf, este mai mult un platou, un punct de observare. Și ce observare! Deci totul se vede incredibil de aici, superb. Principala priveliște și cea mai frumoasă și cea care ne-a încântat cel mai mult a fost asupra Văii Scârcica, cu cele două lacuri de un albastru incredibil, un albastru turcoaz, verzuliv așa, incredibil, foarte frumos. Acolo jos este și un refugiu unde se poate campa. În spatele văii se vede foarte frumos vârful Prutaș, un vârf care și acela oferă o panoramă incredibilă din ce am aflat eu. Se vede și creasta principală a munților Dormitor, formată din cele trei vârfuri Bobotov-Cuc, care este cel mai înalt din munții Dormitor, Dievoica și Bezimeni. Este o lumină foarte puternică și vizibilitatea nu este foarte bună. Însă, în depărtare, se văd și aceste straturi de fliș caracteristice munților Dormitor. Flișul de Dormitor este în evidență prin faptul că are o înclinare de până la 90 de grade. Straturile acestea au o înclinare de până la 90 de grade și vedem așa versanții care au dantelături și oferă niște imagini foarte frumoase. Din păcate, nu este o lumină foarte bună ca să pot surprinde la adevărata lui frumusețe tot acest peisaj, dar este incredibil. Doamne, cât de frumos este, superb. Nu mă așteptam să fie chiar atât de frumos, incredibil. Chiar nu mai am cuvinte. Foarte frumos ce se poate vedea de aici. În depărtare se vede și canionul Sușița. Munții Dormitor sunt înconjurați de 4 canioane spectaculoase. Tara la nord, Sușița și Piva la vest și Comarnița la sud.
lupta cu jnepenișul, că nu se putea altfel. Opa, așa. Suntem aici chiar în jnepeniș la propriu. Dar până la urmă am luat decizia să coborâm. La urcare am evitat acest jnepeniș pentru că am ocolit cumva poteca și am urcat cumva mai abrupt în altă parte. Însă, de data asta am zis că mergem prin jnepeniș, că se coboară mult, mult mai lin. Hai că nu a fost chiar atât de rău. Nu v-am zis timpul pe care l-am făcut noi pe acest traseu până am ajuns pe Planinița. Noi de la cazare, care este undeva în apropierea lacului Black Lake, am făcut undeva la 4 ore, cu pauze incluse. Am făcut până pe vârf, cred că un pic mai mult de 4 ore, dar am făcut și pauze, am și admirat, am făcut poze. Adică nu au fost o urcare continuă de 4 ore. Acum, pe coborârea va fi pe același traseu. Vom face, cred că undeva la 3 ore, 3 ore jumătate. Nici pe această coborâre nu vrem să ne grăbim prea mult. Da, singura noastră problemă astăzi a fost căldura și faptul că nu este niciun nor pe cer, dar niciun nor. Deci este un cer atât de senin. Niciun nor n-am avut azi. Și 90% din traseu mergem, cum vedeți și voi, pe văi, pe locuri foarte expuse soarelui și nu avem deloc umbră și asta a fost singura noastră problemă astăzi, căldura. Dar nu a fost ceva extenuant, să zic, să nu mai putem să mergem sau așa, adică am reușit să facem traseul, am mai bătut și vântul de când în când, nu am avut probleme din astea. Traseul mi s-a părut undeva mediu spre greu. Și de ce zic greu? Pentru că sunt unele porțiuni de urcare mai susținute, mai abrupte și din cauza asta spun că ar fi spre greu. Și na, totuși este destul de lung. Un traseu de 7-8 ore dus întors. Nu este chiar un traseu scurt. Și o metodă foarte bună pentru a vă răcori pe trasee este să vă luați un spray din acesta mai micuț cu apă termală. Eu mi le iau de obicei când este foarte, foarte cald afară și mă ajută să mă răcoresc, mai ales dacă bate un pic briza și te dai cu spray-ul acela cu apă termală pe față. Nu știu, simți că cel puțin pentru câteva minute e un pic mai bine. Deși și hidratează fața. Este totul mult mai ușor de suportat, să zic așa. Acum pe coborâre am oprit un pic și la lacul Zminie. Chiar un lac foarte, foarte drăguț. Frumușel, chiar aici vedea pe acolo. Am găsit și un izvor undeva lângă el și am băut multă apă rece. Mi-au înghețat creierul, atât de rece era apa aceea. Foarte, foarte bună. Și acum mai avem un pic până la cazare. Sperăm ca jumătate de oră să ajungem. Sau 40 de minute maxim. Noi pe acest traseu am mers destul de mult, undeva la 20 de kilometri, dar este un traseu destul de lung. Un traseu frumos. Sunt și multe părți foarte, foarte frumoase, sunt și niște părți mai monotone, cum este mersul pe acest drum. Dar, per total, ne-a plăcut foarte, foarte mult. Chiar aici vedea, peisajele sunt încântătoare, mai ales peisajele sus de pe Planinița, asupra întregului lanț muntos, dormitor. Deci de acolo se vede totul incredibil. Acum rămâne de văzut cum va fi și următorul traseu pe care vrem să-l facem în acești munți, așa că rămâne să ne vedem acolo, nu?